Se spune că noi, actorii, vorbim mult. Mult prost și fără rost. Pentru mine a fost grea misiune, pentru că nu pot diferenția toți acești copii. Am făcut-o cu strângere de inimă, pentru că toți sunt buni, toți au valoarea lor. Dar un lucru au în comun toți. Faptul că vor să evolueze nu doar pe plan artistic. Această evoluție pe plan artistic îi ajută să evolueze și în viață și e un lucru extrem de bun. Eu mă bucur foarte tare când văd copiii talentați și când sunt pus în postura de a da diplome, nu mă strânge în spate. Pentru că știu că vor ieși nemulțumiți. Dar una peste alta vreau ca să le spun tuturor că sunt foarte buni și le mulțumesc lor că ne aduc în viața noastră un plus de fericire și un zâmbet pe față. Și părinților care sunt proprietarii acestor copii, le mulțumesc pentru că ei sunt factorul decisiv în această bucurie care o aduc acești copii pe fața noastră. Ok, am să încep un ajutor. Cine e? O prezentăreață? Să prezent. Te rog, faci. Vino lângă mine, soția mea e acolo, stai niște, nu e violentă. Ține-te rog, stai, mersi. Ok, stai niște că nu bat. Ok. Am decis să dau premiile Deni Entertainment Production. Eu mă ocup cu promovarea tinerilor talente. Nu mă laud, nu se spune că eu laudă ce ultimul timp se spune că faci publicitate. Nu plătești pe alții. Ok. Primul premiu este acordat domnișoarei Maria Nazare pentru interpretare și evoluție pe scenă. Al doilea premiu, domnișoare Alexia Justina Gabrius pentru cea mai bună interpretare. Mai ai de strâns? Fă-ți colecție. Acum mai am un premiu, pentru mine este special. Doamnei Gina Țuțuianu pentru cea mai sensibilă interpretare artistică a unei romanțe. O poftesc aici. Îmi place de doamna Gina pentru că e perseverentă. Și a demonstrat că arta și dragostea pentru artă, pentru muzică, nu are vârste. Doamna Gina e o tânără prin excelență. Felicitări, doamna. Vezi că acum mă supăr. Următorul premiu. Teodora Lupu pentru cea mai corectă și bună interpretare. Unde e? Hai, am facem cross, facem maraton. Felicitări. Următorul premiu. Domnișoarei Miriam Obadă pentru cea mai bună și corectă interpretare din repertoriul internațional. Un alt premiu merge la domnișoara Magdalena Nechita pentru cea mai bună atitudine pe scenă. Unde e? Unde e? O aștept. Nu e. Ok. Rog organizatorii să ia atitudine și să mai plece în concurenței. Următorul premiu pleacă la domnișoara Mara Elena Matasă pentru cea mai frumoasă costumație.
Felicitări! Pentru un deosebit curaj și pentru încredere în mamă, nu știu dacă doamna respectivă era mama sau îndrumătorul. Domnișoarei Ailin Cosma. Cred că ea merită aplauze dumneavoastră pentru curaj, pentru că a reușit într-un final să-și învingă curajul. Felicitări, dragă mea. Dar și tu, da? Mamă, la ducere! Pentru cea mai bună voce, domnișoare Ilinca Tapalagă. Așa, asta e pentru tine. Pentru cel mai bun debut. Această diplomă merge la domnișoara Onica Velovici. Eu cred că merită și ea aplauze. Ușurel, ușurel, grăbește-te încet. Aplauze pentru ea, merită. Felicitări. Acum am un premiu pentru ambiție, muncă și determinare în activitatea artistică. Și această diplomă pleacă către domnișoara Alexandra Avădanei. Cred că și ea merită, pentru că a depus suflet aici, a prezentat, s-a, cum spunem noi, într-un vocabular bulevardier, s-a ofuscat pentru ce n-a mers bine, dar toate au mers bine. Felicitări! Următorul premiu va pleca într-o parte la cineva pe care eu vreau să-i scuz pentru că sunt mai mulți, dar au vrut atât de mult să participe la acest festival, încât au făcut doar 3 repetiții. Așa că ieșirile lor sau faptul că au uitat din replici, rog din suflet să le fie iertate. Și pleacă către trupa Artea de Buci pentru ambiție și determinare în artă teatrală. Credeți-mă că am făcut doar 3 repetiții cu ei, dar sunt foarte ambițioși, îi poftesc pe toți. Hai pe cală, hai tândală. Ei sunt copiii mei și sunt foarte mândru de ei. Am să le fac o copie și le dau la toți. Merită, da? Am să vă dau la toți. Și... mai este. S-au terminat. Pentru cea mai bună interpretare... da, a fost. Nu? Pentru cea mai bună interpretare din repertoriul internațional pleacă la domnișoara Alexandra Ababei. Acestea au fost premiile mele, dar vreau să spun că toți copiii merită diplome. Dacă nu așa ceva, măcar recunoștința noastră. Diploma care pleacă efectiv din sufletele noastre sunt cele mai bine venite și bucură cel mai tare. Atât am avut de spus. Eu vă mulțumesc că ați avut răbdarea să mă suportați. Înjurăturile, vă rog, după ce ies. Vă mulțumesc.